Haideți să începem, să reîncepem, să reluăm. Mai avem o oră la dispoziție. Acum, într-adevăr, se măsoară nivelul de interes, câți oameni rămân pe pauză. Adică, mă rog, după care mai vedem ce se întâmplă și mâine, iar poimine deja va fi un certificat de anduranță. Pentru început, o voi invita pe Gabriela Drăgan să ne spună câteva cuvinte în continuarea sesiunii de deschidere. Mulțumim Gabrielei pentru faptul că a acceptat această invitație de a fi ea prezentă în primul rând și apoi de a implica și Institutul European din România în această dezbatere. Probabil că ați văzut că pe agenda ziua de vineri este o zi în care Institutul European este foarte, foarte prezent. Ziua de vineri este organizată chiar în parteneriat direct cu Europe Direct București și cu Institutul European din România. Deci, o voi invita pe Gabriela Drăgan, după care voi face o prezentare. Prezentarea va fi și pe site și îl voi invita și pe Dan Cărbunaru să ne spună câteva cuvinte despre discursul jurnalist. Da, mulțumesc foarte mult, director. A fost o șansă să ajung, nu pot să spune, la final, pentru că în felul ăsta am putut vedea cam care au fost punctele de vedere exprimate de cei din panel și care este și reacția celor din sală. Din punctul meu de vedere, ceea ce pot constata este că în discursul public apar note de scepticism evident. De foarte multe ori catalogăm notele astea de scepticism ca fiind de fapt note de eurorealism. Sigur că ar trebui să mergem mai departe și să vedem dacă problematica respectivă poate fi privită și din alte unghiuri sau dintr-unul singur. Cred că ajunge mai devreme sau mai târziu să discutăm în cazul și în cazul acestor alegeri, ca și pentru multe alte subiecte, despre așa numitul deficit democratic care există la nivelul Uniunii Europene. Discutăm despre faptul că cetățeanul nu realizează și nu simte că instituțiile europene îl reprezintă în mod direct. Discutăm despre faptul că instituțiile, la rândul lor, nu reușesc și nu au capacitatea să transmită niște mesaje credibile. Și cred că folosim ca instrumente eurobarometrele, ceea ce putem constata este că, într-adevăr, interesul cetățenilor europeni a scăzut de la o perioadă la alta și de la o perioadă la alta putem măsura interesul lor prin participarea la vot. Putem constata, fără doar și poate că asta se întâmplă. Bun, deci ne punem întrebări, ce putem face, cum anume putem să determinăm să se implice mai mult. Deviza sub care sunt organizate actualele alegeri, cred că ați văzut-o, este acționează, decide, reacționează, ceva în genul ăsta. Prin urmare, mesajul ar fi ca noi fiecare să ne mobilizăm și să ne considerăm parte din întreg. Probabil că la prima vedere lucrurile sunt foarte simple. Cum anume putem face mai departe pentru a transmite o informație credibilă pentru cetățeanul obișnuit. Și aici m-aș întoarce la ceea ce s-a pomenit la finalul primului panel. Frica n-ar ține și nu ține cont de o strategie credibilă. Fără doar și poate pot fi de acord cu asta. Nu putem folosi frica pe post de strategie. Pe de altă parte, cred că frica, și o putem defini în diferite moduri, poate fi un bun punct de plecare pentru o strategie. Și mă gândesc la modul în care a început procesul de construcție europeană. Și știți foarte bine că procesul ăsta de construcție europeană a început prin a demonta o frică. Frica că ar putea să mai apară un nou conflict militar. Și din dorința de a depăși o asemenea situație, de a detensiona stările conflictuale care existau între diferite state membre, da? Dintr-o astfel de dorință, am pornit în a crea o construcție care să aducă toți actorii la aceeași masă. Și știți foarte bine, pas cu pas, cum a fost construită construcția respectivă. Ei, ajung la momentul actual, suntem în 2014. N-aș spune că situația pe care o trăim acum e una foarte fericită, dar e o situație care ne va obliga să folosim noile frici care apar. Frica de criză, frica de război. Cu siguranță că aceste noi frici care apar ar trebui să fie folosite de liderii politici pentru a face construcția europeană să meargă mai departe. Când las deocamdată frica de criză, frica de efectele crizei, pentru că
Nu pentru că n-ar fi important să discutăm despre asta. Dar mă îndrept spre ceea ce e, să spunem așa, eveniment de ultima oră, pentru că în fiecare zi suntem cu ochii pe mijloacele de informare pentru a vedea ce se mai întâmplă în imediata noastră vecinătate. Ce se întâmplă în imediata vecinătate a României, ce se întâmplă în imediata vecinătate a Uniunii Europene. Și nu putem face abstracție de ceea ce se întâmplă, nu putem considera că ceea ce se întâmplă în Ucraina, ceea ce s-a întâmplat în Crimea, ceea ce pare să întâmpla în continuare cu diferite Donetsk, nu mai știu ce alte localități din Est, părem a fi intrat deja pe un anumit tip de trend care obligă și care va obliga în continuare statele europene și cetățenii, pentru că nu putem vorbi doar de decizii la nivel de state, să acționeze în comun. Cu siguranță că această nouă frică care a apărut și o nouă frică care s-a dezvoltat sau care se va dezvolta în continuare, fără doar și poate, știu foarte bine că evenimentele astea care s-au succedat cu foarte multă rapiditate și mă gândesc la Vilnius, sfârșit de noiembrie, Maidanul în Ucraina, demiterea președintelui de către Parlament, numirea unui nou președinte ad interim, decizia Crimeei de a-și reorganiza referendum și de a se rupe de Ucraina, decizia Federației Ruse de a primi și de a semna acordul, sunt lucruri pe care le vedem sub ochii noștri și care ne arată că, până la urmă, cadrul de reglementare stabilit după al doilea război mondial și care până acum totuși a fost respectat, este extrem de aș zice de maltratat acest cadru de reglementare, dreptul internațional. Care sunt reacțiile? Sigur, am văzut și reacții la nivelul Uniunii Europene, am văzut și reacții la nivel NATO, am văzut și reacții la nivel internațional. Fiecare poate fi analizate. Ceea ce putem constata, putem la fel de bine să ne punem întrebări legate de reacțiile UE, dacă sunt suficiente, dacă sancțiunile de ordin 1, sancțiunile de ordin 2 sunt suficiente, de ce nu trecem mai departe. Nu intru foarte mult în detalii. Ceea ce constat însă este că apare un nou pericol, un pericol la adresa securității noastre, a celor care suntem în Est, și la adresa securității Uniunii Europene, care ar trebui să ne determine să realizăm că actualele instituții trebuie să folosite din ce în ce mai mult. Bun, m-am dus către o zonă a politicii externe și de securitate care nu intră în competența Parlamentului European și, după cum foarte bine știți, rămâne în continuare în competența statelor membre. Ceea ce vreau eu însă să spun este că în momentul în care apar astfel de situații, așa cum au fost cele determinate de cele două războaie, așa cum este actuala situație, când apar astfel de situații, toate structurile instituționale, fie că sunt ele comunitare, fie că sunt naționale, au obligația să funcționeze cât mai coerent. Mă gândesc că la ceea ce spunea Churchill, sigur, sistemul democratic nu este perfect, este însă cea mai bună modalitate de funcționare până la urmă a societății. E perfectibilă, e clar, are foarte multe păcate sistemul democratic, cu siguranță că are. Nu mai putem replica democrația ateniană, pentru că suntem mai mulți, pentru că structurile sunt mai complicate, pentru că actorii care sunt incluși în acest proces decizional sunt mult diferiți. Fără doar și poate nu ne putem întoarce către acel tip de democrație. Avem un alt tip de democrație, dar avem un tip de democrație care, așa cum este el în acest moment, pe care dacă îl înțelegem bine, îl putem folosi și îl putem, sigur că la un moment dat și modifica. Nimic nu este dat pentru totdeauna. Cam asta ar trebui, cred că, să înțelegem noi ca români. Că, făcând parte din instituțiile europene, avem și obligația de a le ajuta să funcționeze bine, dar avem și obligația față de noi să înțelegem cum funcționează și în măsura în care este posibil să intervenim pentru a face funcționarea mai bună sau pentru a modifica anumite elemente. V-aș da aici exemplu unui stat membru nou, care a intrat în 2004 și care face foarte bine acest lucru. Și știți foarte bine lucrul ăsta, Polonia. Polonia este port drapel în foarte multe problematici europene. Pomeneam mai devreme de situația care este acum în Est. Știu foarte bine că în 2009 Polonia a fost cea care a lansat parteneriatul estic. Polonia este cea care, iarăși, se trece pe un subiect care are directă legătură și cu competențele Parlamentului European.
pe actualul cadru financiar multianual. Da? Am intrat într-un nou cadru financiar, 2014-2020, pe parcursul negocierilor care au fost foarte dure. Și nu trebuie să ne iluzionăm. Uniunea Europeană nu este o structură de state care, cum să o numim, sunt state care și-au uitat propriile interese și care acționează cu zâmbetul pe buze și într-o prietenie dusă la extrem. Nu! Este o structură foarte interesantă în care permanent apar armonizări de interese. Permanent apar. Sunt state care reușesc să-și promoveze mai bine interesele, sunt alte state care reușesc să facă alianțe pentru a-și promova interesele și sunt state care pur și simplu se conformează și preiau ceea ce au reușit să facă altele. Vă las pe noastră să decideți cam pe unde suntem noi în acest moment. Dar iarăși, realizăm foarte bine că nu e musai să rămânem doar în stadiul de stat care se conformează la deciziile pe care le au alții. Pentru că spuneam mai devreme, pe parcursul negocierilor pentru perioada de programare 2014-2020, Polonia a fost iarăși contrapel și grupul Prietenii Coeziunii a fost grupul inițial de Polonia. Un grup din care și România a făcut parte, pentru că permanent subiectele care se pun în discuție sunt subiecte extrem de delicate. Banii ăștia pe care îi utilizăm în cadrul bugetului comunitar, cum îi obținem, prin ce modalități. Știți că a fost propusă taxa pe tranzacții financiare ca o nouă sursă de finanțare a bugetului, pentru că bugetul Uniunii Europene stă pe umerii statelor membre și atâta vreme cât stă pe umerii statelor membre, evident că statele membre puternice, mai ales ele, vor pune în balanță ce oferă și ce primesc și în momentul negocierilor vor încerca să negocieze în așa fel încât cel puțin să primească cât oferă. Și în același timp știm foarte bine că din acest buget, nu? Sume importante de bani se duc între anumite tipuri de politici. Ei, negocierile respective care au fost și care au durat peste 2 ani jumătate, au fost negocieri în care statele membre au avut o voce. Unele o voce mai puternică, altele o voce mai puțin puternică. Și am dat exemplul Poloniei. Putem merge mai departe cu Polonia, care a știut să-și impună un anumit punct de vedere și care, la fel, știe să-și valorifice foarte bine poziția și ca stat membru în cadrul Uniunii Europene, și uitați-vă la gradul de absorpție. În paranteză fie spus, nu privesc apartenența unui stat la Uniunea Europeană doar ca o sursă de câștig. În niciun caz. În niciun caz. De asta am și pomenit de pericolul care există în acest moment și un pericol real. Nu e potențial, e un pericol real care există în zona estică. Deci faci parte dintr-o structură democratică, dintr-o structură de securitate, dintr-o structură de prosperitate. Dar mai depinde și de tine până la urmă, cum anume reușești să folosești toate elementele pe care structura asta ți le oferă. Nu ți le oferă ușor. Nu este foarte ușor să-ți exprimi un punct de vedere sau să-ți aperi un punct de vedere. Întotdeauna aici importante vor fi alianțele pe care le faci. Foarte importante, pentru că pe puține zone, au mai rămas puține zone unde deciziile se iau în unanimitate. În mare parte, deciziile se iau, după cum bine știți, prin majoritate calificată. Nu mai intrăm în detalii, dar m-am făcut întrebarea cu Lisabona, nu? Care modifică și pragurile de vot și așa mai departe. Dar luându-se prin majoritate calificată, fără doar și poate, iată cât de importante apar alianțele. Cu cine faci alianță, în funcție de problemă. Ajungi într-o altă zonă. Bun, sigur că facem alianțe în funcție de interesele pe care le avem. Ne definim bine interesele și intru într-o zonă în care nu vreau să intru, că mi-e teamă că nu mai ies. Mă întorc la alegerile din mai pentru Parlamentul European. Vor fi niște alegeri complicate. Vor fi niște alegeri complicate pentru că, fără doar și poate, perioada ultimului mandat a fost o perioadă foarte grea. Știm foarte bine că este exact perioada crizei. O perioadă a crizei pe care permite acum să citesc pe Barroso. Nu știu dacă am ieșit din ea, dacă am consumat-o. În ultimul discurs privind starea Uniunii Europene, Barroso spunea "The crisis is not over". Și mai spunea un lucru foarte interesant, că trebuie să învățăm să ne obișnuim să trăim în criză. Deci, în mod evident, chiar dacă am depășit criza, deja criza ne arată că modul nostru de funcționare trebuie să fie altul. Dar ceea ce este foarte interesant este, cu asta am început, că pe lângă această criză economico-financiară pe care Uniunea Europeană a resimțit-o din plin
Și subiectul la ordinea zilei de toată această perioadă de timp a fost reforma guvernanței economice. Da? Deci dacă vă uitați la subiectele care s-au discutat în Consiliile Europene în ultimii ani, reforma guvernanței sub diferite variante, că e Uniune Bancară, că e semestrul european, da? Ei, foarte interesant, uitați-vă la subiectul pus în discuție la Consiliul European din iunie. Cum putem face ca dependența energetică a statelor din Uniunea Europeană față de Rusia să scadă? Va cita odată pe o analiză a dependenței energetice a noastră de transmisiile de resurse energetice din Rusia. Am văzut un foarte interesant tablou al dependenței energetice și avem aici pe latura estică un număr de state care depind 100% de resursele energetice din Rusia. Statele Baltice depind 100%, Bulgaria depinde 100%. Noi nu suntem în situația asta, din fericire. Noi suntem pe undeva până la 25%. Asta este foarte bine. Dar iată un nou subiect care a apărut și din punctul meu de vedere, cu totul de acord cu ce spune Dan, cu prima parte, frica nu trebuie să înlocuiască o anumită strategie, dar merg mai departe și spun frica ne poate determina, ne poate obliga să construim o nouă viziune strategică. Pentru că până la urmă, ce putem constata? Soluțiile nu sunt individuale sau soluțiile individuale nu sunt niște soluții care să ne ajute să luptăm. Haideți să încercăm să privim imaginea globală. Uniunea Europeană este o felie din economia mondială. O felie, sigur că da, semnificativă din punct de vedere economic. Dar dacă e să vă gândiți la imaginea globală, din perspectiva asigurării securității, ne bazăm pe Statele Unite, ne bazăm pe NATO. Din perspectivă economică, bun, foarte bine. Din perspectivă energetică, cam o treime, în medie europeană, cam o treime din resurse vin dinspre Rusia. Ce ar putea însemna un astfel de conflict? Sigur că nici Rusia n-ar fi fericită ca, știu și eu, Uniunea Europeană să identifice noi, despre asta vorbim, despre diversificare, să identifice noi resurse. Nu sunt ușor de identificat. Nu sunt ușor de identificat. Întrebarea s-a pus, care ar fi soluțiile? Bun. Iarăși, imaginea, e bine să vă uitați la imaginea conductelor. E o rețea foarte interesantă. E ca o rețea capilară între Rusia și Europa. Ca o rețea capilară. Sunt conducte care traversează Ucraina, conducte care vor să traverseze acum Marea Neagră. E o rețea capilară. Sigur că nu o să o întrerupă nimeni. Dar, pe de altă parte, uitați-vă iarăși la un anunț de acum câteva zile. Prețul la gaze pentru Ucraina, anunțat de Gazprom, va crește din aprilie la, parcă era aproape $500 pe 1000 de metri cubi. Și recent și ne-am 110 miliarde. Plus au anunțat și datoria. Exact. Și au anunțat și datoria. Și de la cât? De pe la 200, nu știu cât, între 250 și 300, nu am exact cifra în minte. Aproape o dublare a prețului. Vom intra într-o perioadă de hărțuire. Nu cred că vom avea, sau sper că nu vom avea un astfel de conflict militar, pentru că soluția nu pare a fi fericită nici pentru Rusia, nici pentru Uniunea Europeană. Conflict militar. Însă va apărea o perioadă de hărțuială. O perioadă în care prețurile la resurse energetice probabil că vor crește. Dacă deja pentru Ucraina, iată, se aplică o astfel de soluție, probabil că în curând vor apărea rețete similare și pentru alte state. La nivelul problematicii energetice, ceea ce puteți constata, vorbeam de interese la un moment dat, avem un tablou foarte divers. Statele membre nu au o poziție comună, după cum iarăși constatați vis-a-vis de conflict, nu au o poziție comună, pentru că și interesele sunt diferite. Vă spuneam, sunt state care sunt foarte dependente, sunt state care au negociat anumite tipuri de contracte și sunt relativ mulțumite cu aceste tipuri de contracte și nu vor altele. Până la urmă, mai devreme sau mai târziu, constatăm că, dincolo de discuții privind cadrul instituțional, cadrul politic, ajungem la probleme concrete legate de supraviețuire, de economie. Cu ce anume ajutăm mașina economică să funcționeze? Și vă spuneam, soluțiile de diversificare, care pot fi? Soluțiile de diversificare ar fi să găsim noi resurse energetice sau să ne întoarcem la energia nucleară. Franța are dependență destul de redusă. Ea are alte dependențe față de Federația Rusă, dar pe zona energetică este foarte mare.
Germania, după Fukushima, a luat decizia să renunțe la energie nucleară. Așteptăm cu mult interes să vedem dacă se va repoziționa. Polonezii, la începutul lui martie, au anunțat că vor investi în noi centrale nucleare. E foarte interesant lucrul ăsta. Bun. Repoziționările astea, însă, vă dați seama, durează și iau timp. Nu mă pot apuca să construiesc o centrală astăzi și peste o lună, două îi dau drumul. Durează. Bun. Deci, pe de o parte, se spune că ne reorientăm către energie nucleară. Ce altă soluție avem? O soluție care a fost, am găsit-o prin diferite articole, ar fi să importăm gaz lichefiat din Statele Unite. Este extrem de costisitoare. Extrem de costisitoare. Mă întreb cum anume și ce state și-ar permite, până la urmă, să funcționeze pe baza acestei soluții. O altă soluție, și o să tot vedeți de aici încolo, că vom discuta despre asta, este exact soluția gazelor de șist. O să tot discutăm despre asta. O să tot discutăm și o să le tot punem în balanță. Și iarăși nu vreau să intru într-un astfel de subiect, dar cu siguranță că vom tot discuta despre asta. Și eu doar vă spun că asta este situația. Ne uităm la cum arată conductele, ne uităm la care este gradul de dependență, ne uităm la soluții și mai departe putem trage și singuri niște concluzii. Bun, nu toate, iarăși spun, problemele pe care le discutăm aici și pe care le pun în față sunt probleme care țin de competența Parlamentului European. Sigur, Parlamentul European în acest moment, spre deosebire de perioada pre-Lisabona, este pe picior de egalitate, nu? Prin procedura de codecizie cu Consiliul. Ok, asta este foarte bine. Dar unde este pe picior de egalitate? În acele zone în care Uniunea Europeană are competențe. Și acum foarte frumos ne ducem în tratatul de la Lisabona și ne uităm acolo să vedem unde sunt competențe exclusive, unde sunt competențe partajate, unde sunt doar competențe de sprijin și unde, iarăși zona destul de mare, statele membre decid. Deci nu în toate subiectele Parlamentului European poate fi scos în față, că săracul nu are cum. Nu are cum să decidă. E o zonă de competență a statelor membre. Asta este construcția europeană. Ai transferat anumite competențe către nivelul comunitar, ai păstrat altele la tine. Asta este construcție, o construcție foarte, foarte complicată, am putea spune. Nu mai există o altă construcție asemenea Uniunii Europene pe glob în acest moment, pentru că am mers cu nivelul de integrare foarte departe. Foarte departe cu nivelul de integrare economică. Și vrem să mergem și mai departe, nu? Se discută despre integrare politică. O să vedem în ce măsură putem avea o integrare politică. Vom vedea. Perioada următoare, deci, este o perioadă foarte interesantă. Parlamentul va avea un rol important în procesul decizional. Ei, aici depinde de noi pe cine trimitem acolo. Cine vor fi cei care vor decide? Probabil că cele două grupuri mari vor rămâne în continuare, cele două grupuri mari. Dar foarte probabil este ca zona aia a euroscepticilor să crească ca pondere. Foarte probabil este. Foarte probabil este să avem poate și accidente de parcurs, nu știu. Alegerile din Franța ne-au demonstrat că pot să apară și situații pe care nu voiai să le anticipezi. Nu voiai, da? Și la sondaje, în paranteză fie spus, uitați-vă, dar uitați-vă cu rezervă la sondaje. Că sondajele nu spun că sunt instrumente de manipulare, dar în funcție de grupul pe care îl intervievezi, în funcție de întrebările pe care le pui, în funcție de modul în care vrei să le prelucrezi, în funcție de marja de eroare, poți să scoți în evidență ceva sau altceva. Paharul e jumătate plin sau jumătate gol. Poți să scoți în evidență ceva sau altceva. De asta spun, sondajele sunt instrumente foarte bune, dar nu întotdeauna ne pot da o imagine foarte clară despre ce va fi. Deci, finalul lunii mai va fi unul foarte interesant pentru Uniunea Europeană, pentru Ucraina, pentru alegeri. Anul ăsta va fi un an foarte interesant. Deci, modificăm Parlamentul în structură, modificăm Comisia, o alegem pe altcineva în locul doamnei Ashton, sau poate nu știu. Da? Alegem un nou secretar general NATO, deja l-am ales, să înțeleg, nu? Că e deja identificat. Deci este iarăși un an de modificări foarte importante la nivel instituțional. Deci sunt foarte multe probleme. În ce măsură putem noi contribui? Sigur că nu avem iluzia să considerăm că o să schimbăm noi munții. Dar m-aș gândi că fiecare din noi poate crea o masă critică în jur. Nu intru neapărat în zona în care aș fi, știu eu, super naivă. Să vă spun că mergând la alegerile pentru Parlamentul European,
Sigur, susținem un parlament care va avea o voce bună, discursul respectiv. Pentru că, la fel de bine mă puteți întreba și aici nu știu exact să vă răspund. Bine, dar pe cine trimitem în Parlamentul European? Cum facem listele? Cât de reprezentative sunt persoanele? Aici nu pot să vă răspund. Partidele sunt cele care decid. Teoretic, partidele ar trebui să-și apere și propriile interese. Să înțeleagă asta, trimițând în Parlamentul European niște voci, nu niște persoane care să facă figurație. Deci interesul lor ar fi să înțeleagă că e foarte bine să nu trimită, știu și eu, politicieni de mâna a doua, dar din punctul meu de vedere constat că, cel puțin în România, pe liste, sunt suficienți politicieni care nu sunt de mâna a doua. La Institutul European am avut în ultima perioadă de timp, martie-aprilie, întâlniri cu europarlamentarii. Deci am adus pe europarlamentarii din încă actualul Parlament să intre în dezbateri cu studenții. Cei pe care am identificat au intrat într-un dialog extrem de constructiv. Deci puteai constata că sunt extrem de bine aleși pe pozițiile respective. Nu spun acum că din lista respectivă de europarlamentari toți sunt așa. Deci aici e o zonă pe care încă o putem discuta, dar pe de altă parte, faptul că în lista respectivă mai există și nume de tot felul, nu dau niciun nume, asta nu înseamnă că trebuie să ne țină pe noi acasă și să nu ne mai exprimăm sau să devenim defetiști și rupți complet de ceea ce se întâmplă în jur. Cred în continuare că masa critică poate determina și poate genera la un moment dat o anumită schimbare. Cum anume, ce tip de mesaj să transmitem? Într-un totul de acord, iarăși cu Dan, poate nu mesajul cu roaming-ul era cel mai percutant la adresa cetățeanului obișnuit. Nu cred că... Sigur, e important și asta, să ne stăm toată ziua cu telefonul la ureche. Dar, cu siguranță că ar fi putut exista și alte elemente pe care Parlamentul să le scoată în evidență. Nu știu de ce asta a fost alegerea. Nu știu, aș scoate de pildă în evidență faptul că a avut o voce importantă și pe parcursul negocierilor pentru actualul cadru financiar multianual, dar poate este prea puțin și lucrul ăsta. Cred că am putea face, nu știu, cu studenți de la comunicare, se poate face un grup de lucru, punem în atenție și cred că găsim niște teme, da, pe care să le transmitem. Cam asta e, deci, întorcându-mă la ce am spus, cu siguranță, mi-a plăcut foarte mult frica, nu ține loc de strategie, nu trebuie să țină loc de strategie, dar poate reprezenta un bun punct de plecare pentru o strategie. Fără doar și poate, acest nou pericol care a apărut și care este un pericol real, sper să determine la nivelul politicienilor și naționali și europeni, sper să determine mersul înainte. Uniunea Europeană, așa cum este ea cu toate păcatele, poate funcționa mult mai bine împreună decât separat. Știți că s-au discutat inclusiv teme legate de spargerea Uniunii Europene. Inclusiv temele astea. Britanicii ne tot amenință că vor organiza un referendum vis-a-vis de... Acum înțeleg că se discută pe cum să fie formulată întrebarea. Deci vom vorbi și atunci pe da, cum să formuleze întrebarea. Bun, pe parcursul crizei ne gândeam și la Grecia, cum ar funcționa, dacă ea n-ar mai fi, dar în fine, bine că am depășit momentul ăla. Din punctul meu de vedere, în momentul în care apar astfel de pericole reale la nivelul securității, cred că trebuie să găsim înțelepciunea să mergem mai departe împreună, identificând punctele care ne țin împreună. Dacă vom identifica doar zonele care ne diferențiază, cred că rezultatul va fi nefericit pentru noi toți. Prin urmare, eu personal m-aș duce la vot și eu personal, ce mai pot spune, cred că sunt norocoasă că am posibilitatea să predau problematica europeană. Mă bucur că la SNSPA există o catedră Șamone. Mă bucur de pildă că la SNSPA subiectele europene sunt la ele acasă. Am putut constata asta. Ce pot însă constata de pildă? Sunt și profesor la ASE. La ASE nu toate facultățile din cele 11 facultăți au un curs despre Uniunea Europeană. Nu. Nici gând. Sunt vreo două, atât. Ei, dacă nu realizăm că suntem membri în Uniunea Europeană și că avem nevoie de un curs în care să înțelegem cum funcționează instituțiile, să înțelegem cum funcționează politicile, atunci ce pregătire ne putem aștepta să aibă economistul, finanțistul, contabilul și așa mai departe. Și cred că situația, nu știu, e de verificat.
dacă în instituțiile de învățământ superior există sau nu astfel de cursuri. Mi se pare extrem de necesare. De ce? Pentru că vorbeam de masa critică. Mesajul să-l transmis către cetățeanul obișnuit nu e foarte ușor de transmis. Aici cred că tot facultățile de comunicare trebuie să ne ajute. Cum anume transmite mesajul? Trebuie să identifice o zonă de interes pentru cetățeanul obișnuit. Mie personal mi-e foarte ușor să vorbesc cu voi. Pentru că voi porniți deja de la un anumit nivel de cunoaștere. Îmi dau însă seama că dacă mai arunca acum în fața, să spunem, cetățenilor din circumscripția nu știu care din zona rurală, care trebuie să meargă la vot, nu? Și România are aproape jumătate, nu? Aproape. Ce tip de mesaj le-aș da? Nu mi-e ușor. Nu mi-e deloc ușor să dau seama cu ce tip de mesaj mă ajunge acolo. Cu siguranță mesajele, merg mai departe, ar trebui diferențiate. Probabil că trebuie să identifici zona de interes a fiecăruia, nu știu, să scoți în evidență semnificația fondurilor. De regulă aici e zona pe care poți pedala foarte mult, numai că în cazul României, din păcate, cu absorpția asta atât de mică, când te duci cu genul ăsta de mesaj, îți apare imediat ca un efect de bumerang. Păi, ce absorpție, că noi nici nu suntem în stare să folosim banii și încerci să te duci cu un argument și te trezești cu un contraargument. Deci, spuneam că sunt o norocoasă că am posibilitatea să discut despre problematica europeană și la școală. Sunt norocoasă că și la institut avem posibilitatea să derulăm proiecte care au directă legătură cu problematica europeană. Și mai departe aștept întrebări. Și mulțumesc iarăși Alidiei Bârgăoanu și SNSP-ului felicitări pentru faptul că ținste sus și Catedra Jean Monnet organizează astfel de dezbateri. Mulțumesc și eu foarte mult. Gabriela, am permis să mă adresez tot pe numele lui, pentru că mi s-ar părea extraordinar de artificial, dată fiind relația noastră de lungă durată, să trecem acum la o extremă, la un apelativ foarte oficial. Da. Două cuvinte aș fi vrut să spun și eu în continuarea cuvintelor spuse de tine, după care înțeleg că și Dan are o scurtă reacție. Mi se pare foarte interesantă această problematică pe care a scos-o în evidență Gabriela Drăgan. Politica energetică ne spunea de acea hartă a dependențelor energetice. Ceea ce mă preocupă pe mine, mă și alarmează, mă și supără, ca să spunem ceea ce spui, este faptul că această hartă a fost descoperită acum, în contextul crizei din Ucraina. Dependența este de mult timp, hărțile există de mult timp, există o întreagă cohortă de specialiști care de câțiva ani de zile, inclusiv în România, vorbesc despre acest lucru. Am citit un articol acum 2 ani de zile apropo de această dezbatere, care este noua rațiune de a fi a Uniunii Europene. În acel context se punea problema că Uniunea Europeană nu mai are un rezon d'etre. Prosperitatea ar fi fost îndeplinită, pacea ar fi fost consolidată și atunci întâlnisem acest articol care spunea că noul rezon d'etre al Uniunii Europene ar fi exact această politică energetică comună. Autorul chiar vorbea că în acest moment ar trebui să se ajungă la un tip de CECO în domeniul energiei, comunitatea economică în domeniul energiei. Deci aceste probleme au fost semnalate de foarte mult timp, de foarte mulți oameni și aici, într-adevăr, se pune problema unde este leadership, prin leadership înțelegând cei care au capacitatea de a lua decizia de a rezolva această problemă. Cu o exprimare mai glumeață, dar în continuare foarte serioasă, chiar îi spuneam lui Dan Cărbunaru, Uniunea Europeană este acum cam ca în reclama aceea în care ai accidentul de mașină și în timpul accidentului încep să sun la asigurator și să întreb care este cea mai bună opțiune pentru asigurare. De aici un tip de scepticism, neapărat euroscepticism, care apare și în discursul meu, cu precizarea că eu nu sunt un eurosceptic, pentru că v-am spus că și în prima parte a zilei există această tendință, în momentul în care se exprimă anumite păreri critice despre Uniunea Europeană, urmează așa niște etichetări, domnule, acum e la modă să fie eurosceptic, lucru care mie mi-a fost, de exemplu, adresat în timpul unei conferințe de către o persoană importantă, nu spui cine. Deci foarte, foarte interesantă această problematică și v-am spus, sursa de neîncredere, de exemplu, ar fi faptul că lucrurile acestea erau cunoscute, arhicunoscute și noi acum le descoperim și vrem să găsim soluții să reducem dependența energetică. Oricum asta e în timp, în condițiile în care ar fi o dorință comună de a reduce în mod real dependența energetică. Deci mulțumesc foarte mult pentru faptul că ai adăugat dezbaterile noastre
această problematică extrem de importantă. Da, foarte scurt, mai provocat la două teme, Polonia și politica energetică. Să zic așa, am avut privilegiul în ultimii 3-4 ani să merg mult în Polonia, în special la Varșovia, și să interacționez nu doar cu instituțiile naționale poloneze, dar și cu sectorul privat și societatea civilă. Și pot să spun că sunt surprins de calitatea dezbaterilor și calitatea implicării polonezilor. Deci nu se întâmplă doar instituțional această dezbatere europeană. Discuți cu patronatul polonez, fie că la Varșovia sau cei 3-4 în permanență de la Bruxelles, și ne uităm un pic de patronatul românesc în această dezbatere și în reprezentarea de la Bruxelles. Deci vin cu soluții, împing agenda publică pe anumite dezbateri, cu exploatarea gazelor de șist. Dezbaterea asta în Polonia e de vreo 6-7 ani, dar coagulată. Ce a ieșit la noi anul trecut a fost așa un pic așa voalat și foarte mediatic. Deci acolo se discuta despre independența energetică, despre anumite avantaje de țară, deci este o dezbatere. Dar, în același timp, vreau să subliniez că România de un an, doi încearcă să se regăsească pe palierul ăsta energie. Chiar vreau să subliniez și am publicat în revista Foreign Policy acum din aprilie un articol chiar pe politica energetică și comunicare. Deci pentru experți un lucru interesant, dacă vreți să cumpărați, nu știu, la chioșcuri, există revista aceasta. Drept articol l-am trimis redacției finală prin noiembrie cu politica energetică. Mă bucur că a prins politica energetică, dar știți cum e cu revistele astea semi-academice până publică, deci aproape expiră, să zic așa, contemporană, dar ceea ce voiam avansa nu chiar o abordare românească pe palierul energetic, având în vedere unde ne plasăm în acest context geopolitic, în care, de ce nu, am încercat, printr-o politică de lobby și de asociere și de tot ce ține la nivel european, de a împinge România spre un portofoliu al Comisarului European pe energie, așa cum avem pe agricultură. Fiindcă există o specialitate, un profil de țară și cred că ne-am pretat destul de bine. Cred că ar fi și unii experți care s-ar preta pentru poziția respectivă, inclusiv actualul ministru al energiei, care e tânăr și care e tehnic pe problema energetică. Deci începe să fie și o coagulare a României pe anumite paliere, dar trebuie să jucăm foarte bine și articolul sper să vă convingă, dar asta a fost mica mea completare. Apropo de mă uitam pe Eurativ.com, deci nu l-am imprejurile astea, ca să nu vă alarmați. Am dat aici peste o declarație a Angelei Merkel, care a spus că pentru partidul pe care îl conduce alegerile europarlamentare sunt business as usual. Deci a aruncat în aer exact. Filozofia acestor alegeri, că vista e different. Bun, mulțumesc foarte mult. Dat fiind faptul că eu mai am scenă de manifestare și mâine, cred că voi aloca timpul de antenă lui Duncan Bunaru pentru prezentarea referitoare la alegerile pentru Parlamentul European în discursul jurnalistic. Și atunci prezentarea pe care o pregătisem eu pentru astăzi o voi păstra pentru mine. Asta cu speranța că unii dintre voi vor mai veni și mâine. Eu sunt foarte realist, așa că... Ești foarte ocupați, deci nu că n-ar fi interesat. Da, vă mulțumesc foarte mult. Vă mulțumesc și pentru iată, încredere și maneu și pentru sacrificiu, faptul că ce dați timpul de antenă în favoarea unui om care nu e neapărat nevorbit, dar sigur că în acest spațiu de fiecare dată e o plăcere să prestez ca jurnalist. Aș cita din creangă, nu știu alții cum sunt, dar eu când mă gândesc la calea europeană și la ce am făcut până acum, împreună cu, de ce nu, chiar și cu doamna director Brăgan, care îi mulțumesc încă o dată pentru faptul că a fost și este alături de noi. Mi-a acordat încrederea la prima ediție a acordării titluri de eurojurnalist al anului și m-am numărat printre câștigători, nu doar printre nominalizați. Mulțumesc foarte mult. Am avut ocazia să urmez un curs foarte interesant, în afară de cel de formator, unul legat de funcționarea instituțiilor europene, sub egida Institutului European. Și mi-a fost foarte util ca jurnalist. De asemenea, principalul nostru coordonator, să spunem, de echipă de la Calea Europeană, provine de la Institutul European, Alexandra Riton, care este și redactorul șef de la Calea Europeană.ro și
Mulțumesc încă o dată, domnule Drăgan, pentru că a demonstrat că, nu întâmplător, continuitatea în performanță generează și valoare în alte proiecte decât cel pe care îl manageriază, să spunem, persoana respectivă. Am simțit nevoia să fac acest omagiu ca jurnalist. De asemenea, să mulțumesc și lui Dan Luca pentru faptul că, dincolo de disponibilitate, dă de fiecare dată valoare adăugată și conținut prin scrierile sale preluate sau dedicate pentru Calea Europeană.ro. Din păcate, un alt proiect despre care noi vorbeam, care era un proiect în sine, pentru că necesita prezența lui la emisiunea Calea Europeană de pe TVR, nu s-a concretizat pentru că acest proiect s-a finalizat cu mult înainte decât m-aș fi așteptat chiar și eu să se finalizeze. Și, bineînțeles, mă bucur foarte mult că în cadrul acestei familii de valoare numită SNSPA, Calea Europeană își găsește un loc. Există multe proiecte care au început în România pentru a promova valorile europene și în cadrul acesta și alegerile europene de ce. Multe dintre ele s-au născut înainte de aderare, cu puțin timp, cu câteva luni sau câțiva ani. Foarte multe dintre acelea au murit la scurt timp după 1 ianuarie 2007, de parcă 1 ianuarie 2007 ar fi adus în sine pansarea și vindecarea tuturor rănilor pe care România post-comunistă le-ar fi avut. Noi am încercat și dacă aș face acum analiza spațiului public și a modului în care colegii din presă înțeleg să acopere tematicile europene, inclusiv în contextul alegerilor, mi-e teamă că aș nedreptăți prin o misiune muzică cei care ar merita să fie criticați și nici nu e rolul meu să fac acum o listă neagră, albastră, roșie și așa mai departe. Însă, cred că un păcat comun în spațiul public din România și care se va vedea în special în această perioadă a alegerilor europene este lipsa de documentare, lipsa proprietății termenilor, lipsa de respect față de cei care simt nevoia unei informări constante și nu doar de context pe teme europene și e valabil pentru toți cei care se află la masa de dezbateri sub reflectoare, dacă vorbim acum de televiziune, ca principală sursă de informare în România. Indiferent dacă sunt moderatori sau invitați sau oameni politici sau oameni din societatea civilă, sunt foarte puțini dintre cei care reușesc să-și asume cu succes responsabilitatea comunicării temelor europene. Din motive diferite. De lene, de comoditate, de dezinteres sau de interes altul decât cel al promovării valorilor europene. Europa în sine, și am început și eu să-mi autoanalizez discursul, mai ales după ce inclusiv doamna Drăgan s-a arătat oarecum nedumerită de euroscepticismul meu. Nu sunt un eurosceptic, nu cred că am un discurs eurosceptic. Cred însă, ca și în raport cu orice politician pe care îl votez, dacă ne raportăm acum la un proiect, că mai ales cei care cred în acel proiect și care luptă pentru el, și cu modestie recunosc că îmi place să lupt pentru acest proiect, indiferent de dificultățile prin care trece, mai ales așadar aceia care se luptă pentru promovarea acestor idei, sunt îndreptățiți să le prezinte uneori chiar și într-o lumină critică. Pentru că nu din cauza lipsei de ode sau laude aduse proiectul european am ajuns unde am ajuns. Aș spune poate chiar dimpotrivă. Poate că autosuficiența și temperatura constantă în laboratoarele bruxeleze sau în alte capitale europene au dus la clivaje nu ideologice între est și vest, precum cele moștenite după căderea sau ridicarea cortinei de fier, ci la clivaje mult mai dure, sociale, politice și economice, între nord și sud. Astăzi, Europa ne oferă this time is different, cu un Parlament European care ne momește cu tarife ieftine sau lipsa lor în comunicarea în interiorul Uniunii Europene, arătându-ne că este cea mai importantă instituție după Tratatul Lisabona și ne explică de fapt că s-a gândit să ne ofere două fețe în această confruntare care să creeze pentru milioane și milioane de europeni iluzia unei Europe unite, pentru că avem așa doi vectori de comunicare în persoana fermecătorului domnul Schulz și mai puțin fermecătorului, dar plinului de mesaj și de consistență și de expertiză în euro, completați noastră cum ce, Juncker. Ceea ce nu este corect. Pentru că momentele prin care trece astăzi Europa ne arată că neseriozitatea și lipsa de viziune
ne pot antrena în lucruri pe care nu le mai putem controla. Să spunem că problemele de securitate le controlăm prin intermediul americanilor, care de ani de zile transmit mesaje unei Europe, chiar și înainte de intrarea în criză. Trebuie să-și apere granițele, trebuie să se protejeze. Nu știu cum ne protejăm. Deocamdată ne protejăm cu F-16 de împrumut. Noi, cel puțin în această parte a Europei. Revenind însă la modul în care se comunică și la modul în care instituțiile europene insistă, oferind de obicei ca scuză. Asta e o chestiune comună politicienilor. Poate n-au comunicat foarte bine, dar au făcut ce trebuia. N-au comunicat ei foarte bine, dar în rest au făcut ceea ce trebuia. Așa să fie oare? Uitați-vă ce se întâmplă în jurul nostru, uitați-vă ce se întâmplă cu economiile noastre. Uitați-vă la diferențele din ce în ce mai mari între viteza care merge nordul în sus și viteza care merge sudul în jos. Unitatea în diversitate, care ar trebui să fie sloganul de bază, astăzi scoate în evidență mai degrabă problemele decât elementele comune între europeni. Poate tot sub necesitatea acestei comunicări înțeleg că s-a desființat sau cel puțin n-a mai fost finanțat unul dintre proiectele importante care asigurau comunicarea inclusiv pentru jurnaliști, mă refer la Press Europe, care a tras foarte multe semnale de alarmă și care înțeleg că până la urmă au început de succes. Este, în final, dincolo de orice așteptări instituționale de la Europa, o chestiune de responsabilitate personală în a-ți asuma, a ști, să fii european și să promovezi Europa. Europa nu știu dacă este un scop în sine, dar este un instrument care, pentru noi, cel puțin ca români, ar fi o soluție pentru a avea un trai decent. Mulți dintre români sătui să aștepte acest trai decent livrat în propria țară, s-au dus, au dat buluc în 2007 mai mult decât chinezii, a fost pe primul loc în statisticile OECD la migrație. După aceea am căzut pe locul 2. I-am lăsat pe chinezi totuși să ocupe locul contaș. În termeni relativi, că la chinezi, dacă ponderezi cu populația. Da, frica nu trebuie să fie o soluție. Nu știu cât de mulți dintre colegii jurnaliști acționează sub imperiul fricii atunci când comunică teme europene sau câți dintre politicieni realmente simt un fior de responsabilitate sau de teamă în raport cu riscul eșuării proiectului european, care s-ar putea, după modelul băncilor sau corporațiilor, să fie considerat too big to fail. Okay. Și dacă nu e prea mare ca să eșueze, atunci nu riscăm să ieșim cu toții și să rămânem doar cu niște statistici legate de cel mai frumos vis, cea mai mare piață, cea mai. Jeremy Rifkin, care era consilierul lui Romano Prodi, a scris o carte despre visul european, care mie mi-a plăcut foarte mult. Și spunea că merită să mori pentru visul american, pentru visul european merită să trăiești. Și da, merită să trăim, merită să luptăm pentru această chestiune. Dar cum să lupți când săptămâna trecută, la dezbaterea făcută de IPP, unul dintre cei care sunt în Parlamentul European și își doresc încă o dată să mai ajungă acolo, un intelectual de alminter de marcă, nu o să-i dau numele, dar veți face conexiunea cu partidul, din păcate, pentru el. Spunea că nu se simte dator să meargă în casele oamenilor simpli și să le explice ce este Uniunea Europeană. Că, până la urmă, ce să caute acolo? Aia nu știu. Nu-și pierde timpul cu ei. Sigur, și-ar dori probabil votul lor. Și încercam să explic, deja ieșind în rolul de moderator, că din punct de vedere politic este o abordare greșită. Și că datoria lui de politician nu este doar să ceară și să primească un vot și să reprezinte apoi țara sau instituția sau orice, ci să le și explice oamenilor importanța votului pe care îl cere sau pe care îl primește fără să-l ceară. Și mi-a replicat că este greșit. Cum pun eu problema? Și că eu greșesc. Ok, nicio problemă dacă eu greșesc, că ești un jurnalist. Ce se întâmplă însă dacă dumneavoastră greșiți? A doua zi, partidul domniei sale comunica sloganul de campanie. Știți care era? Europa în fiecare casă. Eu știam însă că nu e pentru fiecare casă. Cel puțin pentru unul dintre cei care cer votul din partea acelui partid. Dar
Nu. Luați-o ca o formă de răutăți de jurnalist. Voi cei care sunteți interesați de aceste teme și iau ca prim indiciu, am două indicii de fapt. Faptul că ați venit de dimineață să ne ascultați pe noi și faptul că o bună parte dintre noastre ați ales să rămâneți și la partea a doua, deși înțeleg că nu era obligatoriu. Nici să veniți și nici să rămână. Și nici nu dați note mai bune, nu rămas. Nu sunt printre jurnaliștii care cred că temele europene nu se vând. Nu interesează pe nimeni, ca atare n-are sens să-ți bați capul, să citești o grămadă de hârtii, documente și așa mai departe și se pricep foarte bine instituțiile europene să-ți ofere o grămadă de informații răspândite prin temiri ce putroane, dar merită de multe ori efortul să le cauți și să le scoți la lumină și să le pui în valoare, să faci uneori agenda cu subiectele europene. Și am demonstrat acest lucru. Am demonstrat că se poate. Am demonstrat pe calea europeană. Cu o echipă nu foarte mare, dar cu un efort constant. Am demonstrat că se poate opri publicitatea la o televiziune de știri pentru a face breaking news, pentru o știre legată de o decizie luată, un raport făcut într-o comisie din Parlamentul European, care tocmai se pregătea să lanseze la apă sancțiuni pentru statele membre care încalcă statul de drept, sancțiuni cu puterea fondurilor europene. O temă care era mascată sub un titlu legat de migrație, pentru că tema principală, chipurile ale acelei comisii numite LIBE, ar fi fost legată de situația migrației din Europa. Și, în realitate, 3 sături din conținut viza exact adoptarea acelui raport, apropo, făcut de un liberal belgian la primul mandat, într-o comisie condusă de un socialist. În 3 săptămâni, acel raport urma să fie supus în dezbateri în plen. Și toată lumea spunea că popularii care votaseră, de exemplu, împotrivă în comisia respectivă, nu vor susține raportul și ca atare nu vom avea sancțiuni. Am urmărit subiectul, care, repet, făcuse breaking news pe televiziune de știri, pornind de la noi, și s-a aprobat în plen cu majoritate. Și surpriză, o zi sau două diferență, comisia deja prezentase un dita mai plan de aplicare ale acelei decizii din Parlament. Câte astfel de șopârlițe cu impact direct și asupra noastră nu se ascund? Bun. Până când va găsi Parlamentul European sau Comisia sau Consiliul o formulă de a transparentiza într-un mod mai eficient activitatea, rămâne o provocare uneori pentru un jurnalist european, inclusiv din România, să identifice temele relevante pentru public. Pentru noastră s-ar putea să fie uneori o temă de cercetare, alteori un început de carieră, în orice caz o formă de interes pentru ce se întâmplă în Europa. Suntem condamnați să ținem de proiectul european din punctul meu de vedere, ca jurnalist. Aici nu mai e vorba de frică. Este ca și cum mai fi obligat să ai permis de conducere atunci când te urci într-o mașină. Pentru România nu există alternativă, dar ne poate fi mai bine dacă suntem conștienți de ce ni se întâmplă. Și așa cum un copil merge la școală pentru a se educa și a se pregăti să muncească după aceea, așa și societatea din România trebuie pregătită să înțeleagă ce înseamnă Europa, într-o perioadă în care și Europa încearcă să se înțeleagă pe sine mai bine. Și nu știu dacă asta e o oportunitate să ne reformăm pe treaba politicienilor să reformeze țara, dar cred că este o responsabilitate a noastră, a celor care, în societatea civilă fiind jurnaliști, profesori, studenți, implicați în ONG-uri sau cu aspirații de a lucra în instituții publice sau private. Să încercăm să răspândim din cunoștințele noastre, astfel încât nu frica, ci ignoranța să nu devină cel mai mare pericol într-o societate europeană. Ieșirea din ignoranță a politicienilor, ieșirea din ignoranță a jurnaliștilor, ieșirea din ignoranță a formatorilor de opinie ar putea schimba cu adevărat ceea ce niciun tratat, indiferent cum se va numi la nivel european, nu va reuși vreodată să schimbe, pentru că ține de ceea ce este în interiorul fiecărui om. Și tratatul Lisabona nu va schimba modul în care se află mâinile în corp sau modul în care cineva își ia în brațe copilul dimineața să se gândește ce va face copilul lui în societatea în care trăiește peste 20 de ani. Cam ăsta e genul de responsabilitate pe care eu mi l-aș dori de la cât mai mulți dintre jurnaliști, indiferent cât de bine pregătiți sunt în domeniu sau nu,
buna intenție sau dorința de a-ți asuma o astfel de responsabilitate ar putea fi suficiente motoare pentru a mișca această mașinărie. Altfel, mi-e teamă, doamnă rector, că vom avea foarte multe dezbateri fructuoase în următorii 45 de ani, fără a avea siguranța că vom consemna altfel decât, așa cum o facem acum, lipsă de viziune și, evident, lipsă de rezultate. Rămân însă, în ciuda acestei concluzii, un euro-optimist și nu de dragul etichetării, ci pentru că sunt conștient că nu avem altă șansă. Nu simt nevoie să așa aplaudă. Înainte de a vă lăsa și pe dumneavoastră să puneți întrebări, aș fi avut o întrebare și întâi verificarea unei păreri din deci o să vă rog să îmi permiteți mie să intervin puțin. Părerea mea este că în redacții s-a instalat această opinie pe care am și menționat-o de altfel, că subiectele europene nu fug. Bun, noi avem o experiență recentă, dar chiar nu vreau să fac public pentru că nu este politicos din partea ta. Întrebarea mea era dacă percepția asta mea este adevărată, adică este corect ceea ce mi se pare mie, faptul că s-a instalat această percepție că subiectele europene ori nu sunt relevante, ori nu vând, ori nu sunt înțelese, ori nu interesează pe nimeni. Și dacă și tu ești de acord că există această percepție, ce putem face noi astfel încât să luptăm împotriva acestei percepții, să o atenuăm? Cred că, da, am înțeles. Am ocazia de ceva ani să cutreier majoritatea redacțiilor importante din România. Ca invitat sau într-o altă formă. Cred că ceea ce se întâmplă acum este mai periculos decât lipsa de interes de odinioară. De ce spun asta? Pentru că deformarea temelor europene creează efecte mult mai complicate în societate decât neabordarea lor. Combinația dintre moderatori sau gazde în general, referindu-ne la presă, fără expertiză în domeniu, și politicieni invitați sau formatori de opinie invitați, nepregătiți sau răi intenționați, există și această combinație, bine pregătiți și rău intenționați, generează o deformare grosolană a tematicii europene, care potențiază mesajul european într-o manieră anti-europeană. Din cauza modului în care, practic, acel consumator de mesaj, acel om care se uită la televizor, acel om care, mediul online e un pic mai curat, consumă acel mesaj, din cauza ritmului în care se desfășoară viața noastră, nu ai timp să faci comparație. Nu de multe ori îți permis să urmărești o emisiune pe un post sau să citești o postare din România și să o compari cu ceea ce se întâmplă în Franța sau în Belgia sau în Germania. Nu i-aș lua neapărat ca reper, dar comparația este o metodă și de cercetare până la urmă. Și atunci se instaurează o falsă formă de cunoaștere, de percepție a ceea ce înseamnă Europa. Mult mai realistă percepție despre ce se întâmplă în Europa au cei 4 milioane de români care se află deja acolo. Și care mai explică pe acasă ce se întâmplă acum din ce în ce mai des că vor vorbi gratis, nu? Sau nu vor plăti în plus. Ca atare, cred că asistăm la acest proces de tranziție. Probabil că nu ne vom opri aici. Și lucrurile acestea se întâmplă cam de 2 ani. Eu vă spun, de exemplu, experiența mea. Am avut o emisiune pe afaceri europene din 2006 până în 2011. A fost un an pauză, vorbesc de partea de TV, după care în vara anului 2012 a fost suspendarea președintelui. Când echipa de campanie a președintelui a punctat foarte mult pe temele europene. Și a apărut brusc din această rațiune de politică internă un apetit în mass media de a consuma temele de campanie lansate de echipa care îl susținea pe președinte și, evident, temele acestea se rostogoleau ca o avalanșă asupra
întregii societăți sau unei părți importante din societate care se pregătea să se îndrepte la vot împotriva președintelui și, bineînțeles, teme rostogolit și împotriva politicienilor care susțineau acel demers. Și a apărut o confruntare extrem de dură pe fondul unor acumulări de energii, în primul rând negativ, în societate, cu teme europene. O combinație teribilă. Deci, imaginați-vă un vulcan care rupe și în care se amestecă toate substanțele, într-o societate nepregătită să digere teme europene, deoarece Europa în sine și nici România n-a făcut excepție, n-a știut să comunice în ultimii ani modul în care se livrează bunăstarea și pacea prin proiectul european. Și ne-am trezit cu politicienii rupți în două tabere, cu societatea ruptă în două tabere, cu mass media ruptă în două tabere, sub pretextul discutării unor teme de politică internă, alimentată cu muniție europeană. Lucrurile s-au exportat la Bruxelles, de la Bruxelles au venit la București, au intervenit actorii europeni în toată această discuție. Deci Europa este împotriva societății. Știți cu toții ce a urmat. De atunci încoace de 2 ani, în mod curent, în special prin prisma expertizei pe care cei care mă invită și imaginează că am mai mult de lucru până la ajunge la un nivel de a fi considerat un expert în afaceri europene. Sunt un jurnalist interesat de afaceri europene. Dar pe acest fond am fost invitat de multe ori să discut pe astfel de teme europene. Din inerție sau nu, în continuare sunt invitat și discut inclusiv teme de politică internă sau de economie sau de afaceri internaționale din perspectivă europeană. Este o soluție. Nu consider că sunt cel mai bun jurnalist specializat în afaceri europene. Consider că mai am mult de muncă. Dar cred că pentru cât mai mulți dintre jurnaliștii noștri, o apropiere și o aprofundare a tematicii europene poate însemna o prezentare mai corectă a Europei într-un stat membru. Nu știu dacă v-am răspuns neapărat la întrebare. Am înțeles. Am înțeles răspunsul. Alte întrebări, dacă mai sunt din partea dumneavoastră. Dacă nu bine. Și mâine Și mâine și pâine. Este și o problemă cumva legată de sistemul de educație, în care tinerii ajung la o vârstă, sigur, foarte târzie să intre în contact cu ce înseamnă Europa. E destul de greu să lași lucrul ăsta abia în anul întâi de facultate. Cred că dacă copiii la clasa 4 sunt capabili să înțeleagă părticica aia de istorie care se predă, ar putea înțelege și ceva legat de Uniunea Europeană, dar în nivelul lor de înțelegere. Bată sau ușă deschisă. Chiar săptămâna asta avem un proiect care se derulează în Centrul de Conferințe din București. Finanțarea vine din partea Comisiei Europene, prin reprezentanța Comisiei Europene. Institutul European doar derulează proiectul. Și proiectul are ca scop pregătirea cadrelor didactice din învățământul primar, gimnazial și liceal, pentru a ști să predea, să comunice pe zona europeană. Deci oriunde sunt cursuri despre Uniunea Europeană, la istorie, la geografie, la științe sociale, la antreprenoriat, cred că sunt în mai multe zone, deci toți profesorii, învățătorii sunt chemați și avem formatori, avem materiale foarte frumos realizate la nivel comunitar, traduse în limba română, care li se oferă. Deci se încearcă lucrul ăsta. Sunt întru totul de acord. Că e ceea ce spunea Dan, l-am pomenit azi de mai multe ori, e vorba de ignoranța care există. Ignoranța care există și pe care nu ai cum să o combați altfel decât punând cărămidă lângă cărămidă de la ciclu primar, gimnazial, facultate, ulterior. Deci, permite să vin cu o completare și dacă tot ne îndreptăm spre final. Deci, cred că ce discutăm aici în sală cu cei dinainte și cu cei care de ce votează sau nu, și aș numi fibra europeană a României. Adică vrem sau nu știm mai mult decât cetățeanul normal și nu din punct de vedere că suntem am văzut studii superioare, am înțeles cât 10% din populația României sau chiar mai puțin, fiindcă analizăm noțiunile europene, discutăm, poate chiar câștigăm existența din în momentul de față... Sau ne consumăm în orice caz. Ne consumăm și câștigăm și un pic de existență. Dar ce vreau să zic, în momentul de față România nu e subcalibrată pentru a aborda structura europeană și revin după aceea la nivelul de învățământ și unde ar trebui. Deci avem 2500 de români în Bruxelles, ar trebui să fie încă 2500. Și n-ar fi
de a intra cu structuri instituționale europene, fie acolo că ne-am ocupat cu în sectorul privat, societate civilă, care alte țări joacă în asta. În același timp, fibra aceasta europeană nu trebuie să fie doar acolo în Bruxelles izolată, trebuie să aibă ramificații foarte puternice în România. Și nu doar la București sau în anumite centre universitare, Cluj, Timișoara. Deci trebuie să stea pe niște picioare solide în România. În momentul de față există anumiți experți în instituții destul de mascați, destul de dinamici, că pleacă în sectorul privat. Foarte puțin există în momentul de față în sectorul privat, la anumite consultanțe, firme de avocatură, poate niște corporații, federații românești, foarte puțin sindicate, profesori pe la universități, cred că cei mai mulți. Dar cred că aici trebuie făcut pasul de a structura, de a ajunge la cei 20-30 de mii de specialiști. Nu mă refer la perioada 90, când zicea cineva să aducem specialiști în România, dar cred 15.000, nu era și Constantinescu cu 20 de mii. Mai 20 de mii erau experți în absorbție de care vorbea domnul Nica. Așa, dar există anumite, dar cred că trebuie dezvoltat și aici e rolul, cel puțin, oamenilor care studiază studii europene sau mastere sau facultăți, să intre în sistem. Acum, referindu-mă la unde ar trebui să învețe lumea despre Europa. Eu zic că n-ar trebui chiar la grădiniță și propagandă, dar cred că undeva prin liceu. Eu țin minte că am terminat, să zic așa, liceu înainte de 89, pe la clasa 7 să făcea ceva Constituția Patriei, României, nu știu ce. Nu învăța nimeni, nu știu, dar cel puțin îți mai zicea cum funcționează sistemul ăsta administrativ, Educație politic. civică. Acum educație. Eu cred că undeva pe la clasa 10. Dacă nu mă înșel, încă 10 clase sunt obligatorii în România, nu? Deci, sistemul, undeva, nu mai știu. E o dinamică. Dinamică, da, acum, clasa 0, unde intră la 10 sau la 11, bun. Undeva la clasa 10. Deci nu anii terminat. Un curs obligatoriu de materie de genul cetățenie europeană, dar nu ceva foarte sofisticat cu Robert Schuman și cu Romano Prodi, că sperie vânatul, scuzați expresia asta foarte jurnalistică, dar ceva foarte practic. Ce drepturi, ce obligații, ce ar fi mult mai interesant. Inclusiv ce înseamnă să studiezi în străinătate, ce înseamnă să muncești în străinătate, cum să-ți faci asigurări, cum să plătești telefonul, cum să ai cont bancar. Deci lucruri foarte practice, care, bineînțeles, ar fi fundamentat pe un program educațional, cred că ar fi foarte folositor unora care, la 16 ani, vor să plece în construcție, să lucreze cu la fratele sau la nu știu ce verișor în Italia. Deci asta e părerea mea. Bine, deci nu cred că deci plombele acestea, proiecte europene, finanțate de Uniunea Europeană, Comisia Europeană, de aproape devin un stereotip, de unde să le am, că nu le găsesc niciodată. Deci, să zic așa, plombe utile. Dar cred că trebuie structurat. Bine, nu deci eu structurat, instituțional, deci nu făcut ad hoc. Deci asta e părerea mea. Există un program Europa la liceu. Dar e în fiecare liceu, la clasa 10-a, curs special, așa cum e geografia și cum e istoria. Deci, nu știu cum îi zice, ca să fie despre. Istoria Uniunii Europene. Neapărat un istoric. Și am învățat chestiile de bază, tratatele care erau la perioada respectivă, funcționarea. Dar nu cred că trebuie intrat la liceu cu hai să studiem codecizie și tratatul de la Lisabona. Că funcem lumea, zice, domnule, Europa e mai urâtă decât credeam. Nu se intra în confuzie, dar lucrurile esențiale de suprafață. Părerea mea că mult mai practic ar trebui să fie. Mai ales că lumea pleacă. Știu foarte mulți în Belgia, că nu trăiesc doar în fortăreața aceea de Bruxelles, mă întâlnesc cu oameni care vin din România la muncă, în construcții, în menaj, tot felul de treburi. Și tocmai habar n-au despre ce e vorba. Nu vorbesc de limbi străine care o mai bâșbe și nu știe cum să deschidă un cont bancar, nu știe dacă există asigurări, nu știu. De multe ori nu sunt ușoare treburile astea de frontiere, recunoscută pensia, deci sunt niște chestii foarte, foarte interesante care ar trebui discutate în mod real. Și asta înseamnă Europa la ea acasă, în fiecare casă, că fiecare acum aproape cunoaște o persoană care e plecată sau a fost în străinătate, dacă nu chiar din familie, de pe stradă. Deci e ceva de cotidian, nu e o chestie abstractă. Domnule, știu pe unul care a plecat, l-a arătat la televizor. 54 milioane acum. Deci e masă critică. E păcat că nu se discută un pic mai global și să activează ceva. Nu doar proiecte și programe care sunt foarte bune. Ministerul Educației Există un curs de
antreprenoriat, fiindcă mea în clasa 10, Da. și tot face, va deschide o florărie, va deschide o cofetărie, tot o văd cu proiecte, cu 2-3 colegi și tot deschide de ceva și îi obligă felul ăsta. Să gândească o cultură europeană. Să angajeze, să mult facă american. afaceri, să... Mă rog, ceva ce nu Da. există. Dar mai mult. Bun, scuze. Și cum zicea politicianul, de exemplu, domnului Cătălău, nu cred că nu doar politicienii ar trebui să se ducă și să transmită. Cred că ar trebui o echipă mixtă, jurnaliști, comunicatori, ONG-uri, că să fie o viziune de ansamblu, pentru că politicianul se va duce cu viziunea lui, trebuie să iau votul de la omul ăla și se va centra mai mult pe cum să obțină votul, decât să transmită ce înseamnă acea uniune. Da, aici trebuie să intrăm pe o chestie foarte practică. În campania electorală, nici SNSK-ul, nici Institutul European nu poate să meargă din casă în casă. Băi, am venit cu politicianul. Apropo, unul de stânga, unul de dreapta și unul și independent. Haideți să vă povestiți ce e Uniunea Europeană. Puneți masa, vă rog, nu țuic că nu lucrăm. Deci, haideți să intrăm la chestia pragmatică. Cine comunică, cine se zbate pentru vot, sunt politicieni. Acum, despre clasa politică, una și cum comunică, și televiziuni și ce apare la televizor, o să apară, dacă până acum, dar am spus, mai apărea și el, mai apăreau și un pic de expert pe problematică europeană. Păi în următoarele 40 de zile nu mai au. Deci o să fie numai politicieni și majoritatea care, chiar dacă vorbim de alegerile europene, care nu pot să zic că sunt la ei acasă. Și dacă ei nu stăpânesc subiectul, nu pot să fie vector de comunicare de o treabă care e destul de tehnică și destul de un pic complexă, să convingi dacă el nu-i convins. Deci asta apare o problemă mare. Deci campania va fi foarte vulgarizată pe anumite teme, vor fi atacuri personale care cad fie din coaliția care s-a rupt, fie din PDL-ul care s-a rupt, fie din prezidențiale. Deci avem teme interne care s-a rupt, că nu contează, domnule, ce ați făcut în Parlamentul European. Păi eu v-am zis să-i luați steaua lui Tökes. Chestii de genul ăsta. Imediat fracturezi și... Nu neapărat. Deci apar teme care... Și care apare faptul naționalism, patriotism în exprimările astea. Deci, departe, spiritul european de a pune împreună și a clădi o viziune care, aoleu, suntem invers, la măcinat, de fapt. Eu, foarte interesant. Avem puncte de discuție și pentru mâine și pentru poimâine. Și cu aceasta v-aș cere permisiunea să închidem ziua de astăzi. Vă mulțumesc foarte mult tuturor pentru faptul că ați fost alături de noi. Dezbaterea a fost transmisă toată pe internet, așa încât am... Pe calea europeană și o să postăm și înregistrarea după. Și atunci am ajuns la o audiență mai largă. Vă aștept mâine. Mâine voi fi eu împreună cu Dan Luca, așa încât pentru domnul Dan Cărbonar, acum am trecut iarăși la exprimarea oficială, cred că este și o invitație de a fi în legătură cu domnia sa pentru diverse posibilități de colaborare care să vă deschidă diverse piste în viața profesională. Ne vedem mâine, eu vă mulțumesc foarte mult. Da. Mare plăcere. Mulțumesc foarte bine. Sau, Mulțumesc foarte mult. Da, mare plăcere. Și mie. Poate o să rog unul dintre astanazii noștri să fie prezent mâine la dezbatere, să mă explice ceva. Oricum, ce prezentări sunt astea, o să le punem și pe site, pentru că pot fi luate și de la